da, totul cântă în jurul meu. E un titlu al volumului. Versurile ale cui sunt? Nicolae Vasile. Nicolae Vasile. Eu muzica, da? Versurile aproape în totalitate, că am trebuit să mai umplu și puțin și la el, așa. Mi-a dat mână liberă. Așa. Nicolae Vasile mi-a plătit bani, mi-a plătit studio, mi-a plătit videoclipul, l-a pus pe YouTube acum, tot. Da. Sigur că da. Da, dar în ce studio ai înregistrat? Jos Chereștei. La Andrei Chereștei. A, tu te-ai dus la Andrei Chereștei? Andrei Chereștei. Dar el ți-a găsit studioul sau tu? Nu, eu. A, tu ți-ai găsit studioul? Da, mi-a dat bani, mi-a spus când mă costă, zic, nu mă primește nimeni fără 250 de euro. Și mi-a dat 250 pentru studio și mi-a dat apoi și pentru videoclip 100 de euro, da? Da. Și, da, frumos, dar ăsta l-ai făcut la Jol Chereștei, nu? La a fost alegerea ta acolo, nu? Sigur că da. Tu ai găsit studioul. Da, da. Și zi-mi și mie, videoclipul unde l-ai făcut? La videoclipul l-am făcut în particular cu un tip, l-am făcut eu pe cont propriu, bineînțeles. Nu l-am făcut unic, că mă costa mii de euro. Băi, am crezut că l-ai făcut și unde? Într-un parc? Unde ai făcut? L-am făcut într-un parc, într-adevăr. Ai văzut fără să ce intuiți Carol, da, în parcul Carol. Dar parcul are și imagini care nu sunt din parc. Dar 100 de euro i-ai dat pentru videoclip? Mi-a dat tot, primit, da, ai primit? Mi-a dat tot, bani, și da. Filmările numai cu singurie sau ți-ai eu am făcut totul și cu ele. Nu l-ai înțeles, mai ai și alte personaje? Banii aceștia, sigur că și pe cine? Și alte personaje. Uitați, păi unde este videoclipul ăsta? E pe YouTube. Mâine vine. Cheia mea spre ce? Asta o să vin o dată să-l ascult. Gregorio de România. Și câte piese ai? Am o nevoie de la vreo 60 de piese. Numai ale lui? Nu, ale lui. Domne, piese pentru el. Nu mai spune nimic, mâine vii mascați. Te grăbești prea mult, nici n-asculți. Câte piese ai cu textele lui? Două. Am trei, dar numai unul imprimat. Două sunt pe hârtie, mai sunt pe hârtie. A, deci tu doar unul e. Atât, nu ai trei încă, astea se lucrează la ele. Eu le-am lucrat, îmi trebuie bani ca să le imprim. Păi ți dă tot el. Da, a zis că să vedem ce succes avem cu ăsta și dacă îi place... Și câte melodii ai de la el? Doar una care merge pe YouTube până acum. Asta e. Foarte bine. Bun, hai să, hai să ne oprim cu... Da? Că... N-are rost să... Robert, ne-a plăcut, cum să nu? Robert, hai să continuăm. Uite, o să recit două poezii scurte, recente. Am și trimis pe la unele reviste. Restrângere. Ziarul uitat pe o bancă miroase a toamnă. Crengile sufletului parcă se frâng. Întâmplările tale se strâng toate într-un ochi de apă tulbure, privirile unora pâlpâie spre tine, ca și cum te-ar pândi o primejdie. Fiecare cruce pare să spună ceva. Oriunde te-ai duce, te ajunge din urmă sunetul clopotului.
aud un ceas. Aud un ceas cum tipăie mărunt în toate câte în jurul nostru sunt. Trec arlechin pe un podeț spre lună și nu mai pot din urmă să-i ajung. Iar buzele au crăpat de atâta sare, eu tot alerg, rămas în așteptare. Din iarba care suie, an de an, se zbat să iasă păsările în van și cântecul abia de mai încape în visul meu, în ochii mei, din ape. Și noi mulțumim. Robert?